Mă numesc Sorin, vreau să vă fac o prezentare la un man de 560 de cai, de 38, cam așa arată, exteriorul foarte frumos. Vă rog să vă abonați la canalul meu, dați un like și un subscribe. În interior cam așa stau lucrurile. Scaune de piele. Cu încălzire și ventilație. Încălzire în scaunul din dreapta. Climatronic, Sirocol. Climă pe staționare. Aici avem o navigație micuță, frumos. Ăsta e bordul mașinii, volanul, comenzile de la geamuri, oglinzile foarte mari și foarte, foarte, foarte utile. Ce să vă spun, un frigider, niște sertărașe și cam atâta. Am uitat. Aici avem cutia de viteze, frâna de mână. Aici avem un intarder cu 6 trepte, frână de motor, care s-ar veni comenzile pe volan pentru pilotul automat. Și aici pentru muzică. Și pentru a intra în setările. Care te interesează, presiune de ulei, curentul baterii, plăcuțele, mă rog, aici presiunea de aer, aici avem consumul după cum vedeți și dumneavoastră, 42,5 pe o distanță de 1962 de km, mă scuzați, aproape 2000 de km, am mâncat 834 de litri de motorină. Viteză 1000 de 50 la oră. Deci, pe drumurile din România, după cum știți și dumneavoastră, e o medie foarte bună. Acum a fost puțin spălat. O să vă fac un vlog cu Scania de 730 de cai, softată până la 840 de cai. Asta aștept ca să ne adunăm într-un număr cât mai mare de abonați și vă promit, o să vă prezint acea Scania de 840 de cai, interior, exterior, cum sună motorul, o să vă arăt, să-mi spuneți dumneavoastră ce detalii vreți ca să vă arăt anume la ea. Este un Euro 5 2013. Foarte frumos. Vă mulțumesc și pe data viitoare.